Anticipând moartea sa și șocul prin care aveau să treacă ucenicii ca urmare a acesteia, Iisus se hotărăște să le arate la 3 dintre ei ceva care avea să-i ajute pe toți 12 în acele zile negre. În Marcu 9, cu 2-10, citim despre ceea ce se numește schimbarea la față, o circumstanță unică în care Iisus se descoperă înaintea lui Petru, a lui Iacov și a lui Ioan în slava sa divină. Ideea a fost ca ei să-L cunoască în puterea și în gloria sa cerească și să nu se descumpănească atunci când îl vor vedea mai târziu atârnând în aparență neputincios pe cruce, ci să poată privi dincolo prin credință. Cei 3 privilegiați trebuiau să nu spună nimic celorlalți decât după înviere. Ei nu au înțeles la ce se referă Hristos prin înviere. În definitiv, ideea că Salvatorul ar muri era de neconceput. Deci, nici scopul acestei viziuni de a întări credința celorlalți în contextul care urma să vină. Mântuitorul nu le-a spus dinainte că el urmează să-și schimbe înfățișarea sus pe munte. Dintre sinoptici, Matei, Marcu și Luca, numai Luca prezintă chemarea celor 3 sus pe munte ca fiind motivată de o invitație la rugăciune, într-un loc retras. Ne-am aștepta ca sus pe munte sentimentele de devoțiune și de reverență să fie mai pronunțate decât jos în vale, unde contextul distrage mult mai mult sufletul de la cele spirituale. Cu toate acestea, de la același scriitor, Luca, aflăm că Petru, Iacov și Ioan erau, citez, doborâți de somn. Dar când spectacolul de lumină a fost pus în scenă, moțăiala s-a încheiat, iar cei 3 ucenici au fost inundați de un sentiment de spaimă. Pe Petru l-a mai luat și gura pe dinainte, zicând că ar fi bine să prelungească acea descoperire și în acest scop să construiască 3 colibe, una pentru Iisus și câte una pentru ceilalți 2 oaspeți. La eveniment au participat și 2 titani ai Vechiului Testament, profeții Moise și Ilie, care au venit să stea de vorbă cu Iisus. Spre deosebire de Marcu, evanghelistul Luca ne spune și despre ce au discutat, despre plecarea lui, ce avea să se împlinească în Ierusalim. Cuvântul plecare, în grecește exodos, de unde avem cuvântul exod, este un eufemism care se referă la moarte. După ce au discutat, norul prezenței lui Dumnezeu i-a învăluit pe Iisus, pe Moise și pe Ilie, iar din nor s-a auzit glasul lui Dumnezeu care a rostit cuvintele: acesta este Fiul meu cel ales, de el să ascultați. Aceste cuvinte aveau să fie atât de importante în a insufla credință în ceasurile întunecate ale morții lui Iisus. Acum erau convinși că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, dar când Mesia avea să fie zdrobit, era greu să mai păstreze vie această convingere. De aceea, Iisus le-a oferit o licărire a planului lui Dumnezeu. Moartea care urma nu era o greșeală, ci reprezenta planul lui Dumnezeu. Iar identificarea lui Iisus cu Fiul lui Dumnezeu nu trebuia să fie zdruncinată de nimic. Mai mulți pictori de renume, Rafael, Rubens și alții, în tablourile lor înfățișează această scenă a schimbării la față împreună cu următoarea: vindecarea unui fiu demonizat, al cărui tată venise să ceară ajutor de la ucenicii rămași la poalele muntelui. Cele 2 istorisiri trebuie citite împreună. Când au coborât de pe munte, Iisus, Petru, Iacov și Ioan i-au găsit pe ceilalți ucenici în dispută cu farisei. În tabloul lui Rafael, de exemplu, incomplet finalizat la moartea pictorului italian în 1520, sunt mai multe gesturi ale celor înfățișați care arată fie în direcția băiatului, fie a mulțimii, fie în direcția lui Iisus. Se pare că cei adunați disputau capacitatea ucenicilor și chiar a lui Iisus de a vindeca. Căci, da, un tată venise cu încredere la ucenicii lui Iisus, cu fiul său posedat de spirite rele, dar niciunuia dintre ucenici nu i-a reușit actul exorcizării. Și dacă studenții nu pot, pui ușor la îndoială capacitățile profesorului, nu-i așa? Ucenicii care eșuaseră încercau să-l apere, dar în ultimă instanță faptele vorbesc. Când a aflat Iisus ce se întâmplase și pentru ce se certau, a exclamat: o generație necredincioasă și pornită la rău, până când voi mai fi cu voi și vă voi mai răbda?
Iisus s-a referit în primul rând la cei care îi disputau autoritatea și mai ales identitatea, dar s-a referit și la ucenicii săi, așa cum vom vedea. Din nefericire, se pare că nimeni din audiență, nici măcar vreun ucenic de al său, nu avea credință suficientă în Iisus ca, cerând în numele Său eliberarea fiului posedat, acest lucru să se întâmple. De aici, Iisus ia problema în mâinile Lui. Chemându-l pe tatăl respectiv la sine, Iisus îi adresează următoarea întrebare. De câtă vreme îi se întâmplă asta? Întrebarea aceasta nu pare o întrebare urgentă, ci una care trage de timp, de unde și frustrarea tatălui mai târziu în narațiune. Aici însă descoperim o față a lui Iisus care merită contemplarea noastră. Pe Iisus nu-l interesează să rezolve numai problema, în cazul de față posedarea demonică a fiului, ci și să vindece sufletul afectat de necredință al tatălui. Spre deosebire de problemele vieții, oricare ar fi ele, sufletul nu se vindecă printr-o declarație. Adesea Iisus spune bolnavului, credința ta te-a mântuit, sau facă-ți-se după credința ta. Dar când credința însăși lipsește, este nevoie de un alt tip de tratament. De aceea Iisus îl expune pe tatăl respectiv prezenței sale și dialogului cu sine. Vorbind despre problema fiului său și deschizându-și sufletul lui Iisus, credința tatălui este solicitată. În definitiv, prin exercitare se dezvoltă credința. Vom învăța mai departe că nu e obligatoriu pentru credință să fie mare înainte de a primi ceea ce cere. Este însă important ca dramul de credință care există să fie manifestat, pus în acțiune și dezvoltat prin utilizare. În atitudine, zic. La întrebarea lui Iisus, tatăl răspunde, din copilărie, de multe ori l-a aruncat și în foc și în apă ca să-l omoare. Dar dacă poți face ceva, fie-ți milă de noi și ajută-ne. Amarul omului se vede atât în rezumatul necazului său, fiul său era să fie omorât de demon de mai multe ori, cât și în frustrarea amestecată cu necredință din cuvintele, dar dacă poți face ceva, răspunsul lui Iisus este grăitor. Dacă poți, toate lucrurile sunt cu putință pentru cel ce crede. Îndoiala din cuvintele dacă poți stătea în calea vindecării fiului demonizat. Iisus se dezice cu totul de necredință când rostește cu privire la sine cuvintele toate lucrurile sunt cu putință pentru cel ce crede. Principiul este valabil pentru oricine are credință, dar în contextul dat, nimeni nu are suficientă credință pentru vindecare, cu excepția lui Iisus. În legătură cu el, deci, cuvintele dacă poți nu sunt potrivite. Înainte de a merge mai departe, aș dori să-ți spun ceva. Să nu uiți că atunci când tu te îndoiești de tine și chiar de Dumnezeu, El rămâne credincios promisiunii sale, iar pentru El toate sunt cu putință. Agață-te măcar de credința Lui, dacă tu nu ai suficientă credință. În acest punct al narațiunii, tatăl rostește câteva cuvinte simple, dar în aparență contradictorii. Citez, îndată tatăl copilului a strigat, cred, ajută-ne credinței mele. Cum să spui în același timp cred și scapă-mă de necredință? Ori credea, ori nu credea. Cum să înțelegem acest răspuns? Ei bine, în această ambiguitate stă frumusețea acestei replici. Tatăl nu vorbește despre sine în ambele propoziții. Exclamația cred este despre ceea ce Iisus afirmase în legătură cu sine, și anume că toate lucrurile sunt cu putință pentru cel ce crede. Tatăl e convins că principiul enunțat de Iisus este valabil în dreptul Mântuitorului, fiindcă El crede. Tatăl știe însă că El e departe de acest ideal. Credința Lui, spre deosebire de a lui Hristos, e necredință. Și cere ajutor să scape de ea. Iisus onorează credința omului că pentru Iisus toate lucrurile sunt cu putință, chiar dacă El nu se ridică la acest nivel de credință. După cum spune un comentator, adevărata credință este deschiderea necondiționată către Dumnezeu, o decizie în ciuda a tot ceea ce contrazice faptul că Iisus este în stare. Am încheiat citatul.
Cineva ar putea observa că acesta este singurul exemplu din Evanghelii în care Dumnezeu lucrează un miracol pentru cineva care nu are suficientă credință. Care să fie explicația? Pentru a răspunde la această întrebare, mă voi folosi de o ilustrație. În 2014 parcurgeam modulul psihopedagogic la Universitatea București, Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației. La un curs cu directorul Departamentului de Formare a Profesorilor, domnul profesor Ovidiu Pânișoară, profesorul ne-a întrebat cum stabilim cerințele și cum evaluăm când în clasă elevii sau studenții nu se află la același nivel. Au fost propuse mai multe răspunsuri, inclusiv acela ca un test, de exemplu, să fie dat pe numere, cu un nivel de dificultate diferit. În paranteză, îmi amintesc de lucrările pe numere din școală, de la matematică. Cei mai buni erau la numărul 1, noi cei mai slabi la numărul 2. Închid paranteza acum și revin, dar profesorul de la modul ne-a avertizat că cei care primesc problemele mai ușoare sunt formați cu ideea că ei nu pot atinge un nivel ridicat și cresc sub impresia incapacității. Soluția pe care ne-a propus-o el, în schimb, a fost să diferențiem sprijinul, nu gradul de dificultate. Cu alte cuvinte, tuturor elevilor trebuie să li se ceară același lucru, dar cei care au nevoie de mai mult ajutor vor primi mai mult ajutor, pe când cei care se descurcă singuri sau cu mai puțin vor primi pe măsura nevoilor. Cât de bine ilustrează acest principiu ceea ce face Iisus cu credința oamenilor. Toți trebuie să creadă, nu se poate fără credință. Dar acestui tată care nu a putut să creadă decât că lui Iisus totul îi este cu putință, Mântuitorul i-a venit în ajutor mai mult decât altuia cu credință mai mare. Hristos a mustrat demonul care l-a părăsit imediat pe băiat, acesta fiind vindecat pe deplin. Când mulțimea s-a dispersat și au rămas singuri cu Iisus, ucenicii l-au întrebat cu privire la demonul care le-a rezistat. Noi, de ce n-am putut să-l scoatem? Răspunsul lui Iisus surprinde fațete diferite la cei trei sinoptici. La Marcu, Iisus le răspunde, acest soi de demoni nu poate fi scos cu nimic altceva decât cu rugăciune. Unele manuscrise târzii adaugă și post. Așa cum este formulată replica, ni se dă de înțeles că dacă ucenicii nu au reușit, este pentru că au încercat orice, mai puțin să se roage. S-au încrezut în darul exorcizării care le fusese dat, nu-i așa? În Marcu 3:15 citim acest lucru, uitând că dependența de prezența lui Dumnezeu este cheia. Au încercat cumva în nume personal, printr-o formulă de care demonul nu a vrut să asculte. Așa cum am vorbit în cadrul tematicii anterioare, dacă este ceva ce rugăciunea ne oferă în primul rând, este prezența lui Dumnezeu, mai ales pentru cei care cer Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. În fața Duhului Său nu există niciun demon care să nu asculte și să nu plece, dar ucenicii nu au încercat rugăciunea. La Matei, pe de altă parte, Iisus le răspunde la aceeași întrebare prin cuvintele din pricina puținei voastre credințe. Credința care le lipsea nu era de natură cognitivă, ci practică. Ei credeau că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, dar când au fost confruntați cu încăpățânarea demonului care intrase în copil, ceea ce acceptau ca fiind adevărat la nivel teoretic nu i-a mai ajutat. Interesant este că din ceea ce spune Iisus mai departe, nu cantitatea credinței pare să conteze. Citez, adevărat vă spun că dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, i-ați zice muntelui acestuia, mută-te de aici și s-ar muta. Nimic nu va fi cu neputință. Am citat din Matei 17:20. Deși le spune că eșecul se datorează puținei lor credințe, comparația cu sămânța de muștar, care este extrem de mică, pare să ducă discuția în altă direcție. Nu cantitatea propriu-zisă este importantă, ci capacitatea credinței de a se multiplica. Cu alte cuvinte, credința poate fi mică, dar dacă nu renunță la prima piedică, ci perseverează, ea crește ca o sămânță. Câtă vreme se află în această tendință către dezvoltare, nu-i poate sta nimic în cale. În Evanghelia după Luca, ucenicii nu întreabă noi de ce n-am putut să-l scoatem, dar scriitorul scoate la iveală preocuparea lor de căpătâi în acele clipe. Care dintre ei este mai mare?
Fiind măcinați de o asemenea preocupare egoistă, nu e de mirare că nu au simțit nevoia să se roage și nici nu au putut manifesta credință. În încheiere, aș vrea să spun că nu este de mirare că în ultimele 2 decade specialiștii în studii de Noul Testament au început să definească termenul credință, în grecește pistis, mai degrabă prin credincioșie. Pentru că a avea credința care mișcă sau schimbă lucruri, nu înseamnă a avea capacitatea de a-ți imagina că ceea ce cer vei căpăta și drept urmare a căpăta. Nu pentru că nu tu schimbi, nu credința ta schimbă, ci Iisus o face. Ceea ce ni se cere nouă este credincioșie, loialitatea aceea neabătută care continuă să se roage când nu primește și rămâne neclintită când lucrurile nu se întâmplă imediat așa cum le-am aștepta. Lecția principală din această temă a credinței este că lui Iisus toate lucrurile îi sunt posibile, iar noi trebuie să rămânem neclintiți în devotamentul nostru față de El. În condițiile loialității noastre față de El, dramul nostru de credință, unit cu credincioșia Lui absolută, mută munții din loc, pentru că pe Iisus, nu uitați, Tatăl întotdeauna îl ascultă. În 1741, compozitorul german Georg Friedrich Händel se afla în faliment, iar sănătatea îi se degrada considerabil. Avea 56 de ani, era dator vândut și pe 26 aprilie 1741 și-a susținut concertul de rămas bun de pe scena publică. Previziunea era că va fi aruncat într-o închisoare a datornicilor, un mod prin care, în Europa acelor timpuri, cei care nu-și returnau datoriile plăteau prin muncă silită. Această perspectivă sumbră s-a schimbat pe neașteptate. Un prieten i-a înmânat un libret construit exclusiv din texte biblice despre viața lui Hristos, iar o organizație irlandeză i-a cerut să compună o lucrare pentru un spectacol caritabil în Dublin. Timp de 24 de zile a lucrat aproape continuu, scriind 206 pagini de muzică, cu un titlu simplu, Mesia. Cu banii strânși la premieră, 142 de oameni din închisoarea datornicilor au fost eliberați. Händel s-a prins de Iisus, iar el l-a eliberat nu doar pe compozitor de datorii, ci și pe alți datornici prin serviciul său. Același lucru îl așteaptă Dumnezeu și azi de la noi, să manifestăm acea credință care se multiplică, adică acea adeziune statornică față de Iisus, căruia toate lucrurile îi sunt posibile.